Mergem să mâncăm. Mi-e foame deja. Să nu vă supărați că vă fac poftă. Să nu vă supărați. Dați și voi dați like și subscribe. Vă rog eu frumos. Vă rog eu frumos. Cam doar 502. Ajungem și noi 10.000 de like sau 10.000 de abonați. Că avem 532 de like-uri și abonați 26. Vă rog, abonați-vă, dați like. Vă rog eu frumos. Filmează. Ciurcoș cu cremă de vanilie sau nu cremă? Un pic pe exterior. Ana, interior nu aveți. Jos pe dreapta. Da? Da, ok. A făcut nu știu cine reclamă la... Tata, vreau! De-abia aștept. De-abia aștept să mâncăm la mele ca pe bab. Dacă mă leg, mele ca pe bab. Haide. Happy, vorbește în românește, te rog. Vedem nu. La mâncare eu vreau. Să mă bag la mâncare. Mami, nu, te rog. Mai rog ca mine că mai scapă în Mami. Zic în magazin. Ce vrea să ia? Închide, cred. Ne uităm în 5 minute. Hai. Maxim. Vorbiți, vă rog, în românește, că filmez aici. Haideți să dată. Uitați, ce reclame este. Vamos! Nu mai filmă, că nu e. Să revenim după ce apar. Să revenim înăuntru. Nu avem voie să filmăm. Și de aia. Închidem și după ce revenim, da? Că se închide vlogul.